3, 2, 1, start! Oh! Dai, nu pune frână! Mi-alunecă și papucii. Wow! Salutare! E o zi superbă astăzi. Sunt vreo 20 de grade. E ora 12. Și mergem să-l culegem și pe Mihai. Și-a luat și el o bicicletă electrică nouă. Și vrem să dăm un lempeș așa lejer. Sper să se vadă bine. Am ridicat puțin camera la piept și vedem ce iese. E foarte cald afară, cred că sunt puțin cam gros îmbrăcat, dar e ok. Opa, așa. Șaua mea îmi joacă feste. Ba? Da, îmi joacă. Trebuie să setez puțin. Începem tura cu dat la pompă, pentru că e foarte moale cauciuc pe spate. Și iese puțin de lichid ăsta, de tubeless. Nu contează. Așa. Punem asta. Îl punem la loc. Kit Decathlon. E bine să aveți la voi, chiar dacă aveți tubeless. Așa. Da. Asta îl punem aici. Și gata, we are ready. Blană. E bine? E foarte bine. Gata, am pornit, ne-am pus presiune în anvelope și acum ne bucurăm de acest trafic mirobolant al Brașovului de la ora asta. Ce? Nu prea. Mihai pune foarte multe întrebări pentru că e prima oară când se dă cu bicicleta. Dacă a făcut vreun explozie acum, nașpa. Boss! Mai pe stânga puțin. Podul morții, să zic așa. Ia uite cât stă lumea și e 12 jumate, mâncați așa. E horror. Ia-ți casă în Sânt Petru. O floricică, vă rog. Întâlnirea Shaolin, o facem o cursă. Și la start îi dai blană. Nu, la start îi dai blană. Hai. 3, 2, 1, start. Vezi, la fel, mă, au același. Începem. Da, sunt pe turbo, e prea mic traseul să nu dăm pe turbo. Încingem motoarele, patinăm drifturi. Doamne ajută să nu dăm de mistreți. Și de urși, și de câini. Ăsta l-am urcat și pe sport. Tu ai MTB? Ce? Înainte de turbo, ce e? Sport? MTB. Ah, eu nu am ăla. Ăla e sportul ăla. Da. Acum sunt MTB. Dai pe turbo, mă. Dacă bag aici pe eco. Dar dă-ți pe cel mai mare pinion, mă. De ce? Dacă poate că urcă. Mișto traseul ăsta. Foarte, foarte cald. Nu știu câte grade sunt, dar vreo 23 aici, sincer. Dropper! Oh! Oh!
Scuze, bună! Ce faci, Mara? Puși vara. Hai să facem schimb. Bă, Cum se simte? îmi place foarte tare cum se simte la coborâre, nu-mi plac frânele absolut deloc. Deloc? Nu, absolut deloc. Să merg la plebe. Să întreb. Hai, să continuăm. Nu. Simți așa că îți vibrează cauciucul cumva, nu... Te prea umflat. Da, nu știu. Tare. Dar cum se simte stresul la coborâre? Foarte tare. Se simte care cursul mai mare? Da. Și se simte șocul ăla pe spate mult mai tare. Adică mai tare. Mult mai șmecher, gen. Da, dai prin buruien, mă! Dai, nu pune frână! Dai! Dai! Oh! Ce mișto a fost asta! S-a văzut că am sărit? Da, n-am văzut-o târziu și era să mă duc în cap. Ne-am oprit puțin ca să facem niște sărituri. Sper să nu-mi rup gâții. Ah. Am terminat de sărit și ne continuăm traseul. Ăla din față e uliu, ce naiba el, vezi? Cioară. Nu-mi place cum se vede astăzi. Mi-am pus GoPro mai sus și m-am uitat puțin când fac pauză, se vede chiar mișto. Nu se mai vede așa mult din picioare, ceea ce e mișto. Asta și voiam. No, nu cred. A, dacă pornești din Poian, de la Rosignol, da. Hărmanul, da, uite casa mea acolo. Nu mai am timp, că... Na. Bucură-te de ultima tură. Pe căldură. Ai auzit? Ce? Am zis bucură-te de ultima tură pe căldură. Mamă, cum se vede pe... Nu, mereu. Bă, cum e aici, ești nebun la cap. Partea nașpa e că nu se vede traseul bine. Ce? În Hărman. Ce se face acolo? Nu știu. Sanctuare ceva. Ritualul? E creepy pe aici, sincer. Ce? E creepy pe aici. Bă, de unde mergeam, ca acolo când eram cu Ion și pe Cantunecat eram mai... Da, dar aici... Pe aici nu sunt urși, sunt mistreți. Mai nașpa. Nu știu, sper că nu. Deci nu vezi care să duci de când mergi. Nu cred. Deci nu prea ai șanse să fii. Nu. Am tot zis că mi-au bă spray de la de urși, mă, dar... Serios? Yeah! Băi! Și acum ne întâlnim cu 100 de oameni în față și se uită la noi ca nebunii. Ultima oară când am venit pe aici, jos în Hărman, am dat de vreo 10 câini mâncați aș gura ta, ciobănești toți. Da. M-am dat jos de pe bicicletă și am zis Niloi! Și au plecat. Nu. Nu, că era oricum o pantă așa super abruptă. Și am văzut fix când eram lângă ei, m-am dat jos și după m-am dat așa în prăpastie, cumva în alunecare. Bă, când eram mic, veneam cu Robert pe aici. Ei, căcați în vipere. Veneam cu Robert pe aici cu bicicleta lui bunica mea, mă, una cu coși în pana mea. Nu!
Aici poți să sari. E, mă, e. Foarte fain, nu fain. Op. Ah, by the way, m-am întâlnit cu un fan de-al meu care mi-a zis că el așteaptă să... am atins cu motorul. Așteaptă să mai postez videoclipuri pe YouTube, deci lumea chiar se uită la mine pe canal. Spre surprinderea mea, am și eu 5 fani acolo. Și acum aici, vedere spre Herman Big City. Satul meu, comuna mea natală. Ia uite ce frumos se vede. Ce ziceți despre asta? Super! Da, mă, peste tot, full turbo. Am prins frunză. Păi nu știu nicio, dă-i în stânga, hai! Merg tu bă în față, că nu știu, dar merg. Păi nici eu nu știu, dracu. Ultima oară m-am dat jos pe aici, la mers piciorul. Dar de ultima oară m-am experimentat. Partea nașpa că sunt frunze și nu vezi. Dar cauciucurile mele Asegai sunt făcute pentru așa ceva. Și dăm drumul la frâne, nu dăm încă. Merge! Păi au căzut copaci pe dincolo. Dropper! Oh! L-ai luat? Nu știu. E ok, e foarte ok. Mamă, cum se vede pe aici. Efectiv e un covor de frunze. N-am mai văzut asta niciodată. Nici că am stat toată viața la București. Sper că mergem bine. Tot înainte și în capăt dreapta. Creepy, a? Bă, dar ce fain e traseul ăsta, de făcut așa, nu știu, ziua. Da, în vreo 2 ore. Mișto rău. Bă, chiar nu știu de bicicletă, uite calul meu. E top, mă. Nu, dă-le încolo, mă. Hai, lasă-le. Că strig naibii lanțul pe aici. Mi s-a prins lanțul de ăsta. Au. Se vede bine? Super. Stai așa să mă uit pe stradă. Tot în față, da, e bine.
Hai, gata, am găsit. Ce? Nu. Doar dacă trag eu tare. Ce? Bine, n-ai cum pe aici. Nu merge. Push bike. Op. Ce? Sunt frunze, mă. No, succes. Da, e foarte. De unde? Nu poți să mergi la tare, să te alunecă. Nu te alunecă. Ba da. Mi-alunecă și papucii. Picioarele. Dar ăsta e traseul. Ca mașină. Uite, mă, nu vezi că e cu roșu? Păi nu, cred că e, nu știu. Of, nu știu. Am greșit-o puțin mai devreme. Și acum ne semi-întoarcem cumva. Păi știu, dar acum nu mai avem ce să facem, știi, nu? Nu e, mă, asta mult, vino încoace. Nu e, mă, hai. No, hai că după lungi urcări și mai mult urcări, nu prea coborâri, am dat iară în traseul ăsta pe unde am venit. Trebuia să ne întoarcem din prima pe el. Dar na, ne place să explorăm. Și uite ce se întâmplă când îți place să explorezi. Greșești traseul. Pentru că ghiși ce? Nici nu poți să vezi poteca. Pentru că ghiși ce? Sunt frunze. Și astea sunt urmele noastre. Ia uite-le. Dar urcăm, că avem antrenament, nu? Ce superbitate de loc. Vremea perfectă.
Cam asta a fost și cu tura de astăzi, a fost super tare, vremea perfectă. Ne-am simțit super bine, chit că ne-am rătăcit puțin, dar nu asta e problema. Intrăm acum pe asfalt și ne revedem data viitoare cu un nou clip, așa cum am obișnuit, cum v-am obișnuit pe YouTube. Hop! Aia a fost!